Eu am avut fericită ocazie în viața mea să fiu alături de domnul Ciobanu. Institut, pentru că aveam trei copii și au avut jalit în mine cei mai mari. Și mi-au dat jumătate din urmă ca să pot hrăni copii. Și însă, pentru că Ciobanu nu i-am predat, pentru că el a fost trecut o administrație de Moscova, dar eu citeam, nu eram patru vieții letre. Au fost studențe de acolo, este Ilie Andruță, un apropiat din Mitropa Ciobanu. Și însă, eu l-am întâlnit la Moscova. Bineînțeles că în viața noastră diferite roluri joacă cei cu care ne lucrăm împreună. Și eu aș vrea să numesc câțiva persoane care au influențat mine sau au ajutat să lui Mitropa Ciobanu. Răspunul ăsta a fost Petros Mătescu. Petros Mătescu terminase numai școala primară și pe urmă a fost ucenic la București. Dar Bucureștiul, în felul său de viață, l-a făcut un om foarte îndrăzneț. El, după școala primară, nu a intrat la privitor, la Institutul Politehnic, Institutul Pedagogic, din Chișinău și a terminat facultate. Fiind student, el, lucrând de acum, el făcea mult lucru la drumul. În particular, el trimitea studenții la învățătură în Moscova. În același număr, trei au fost profesori pe care trimitea Mitropan Ceban, Pisecaru și Țăranu. Țăranu a lucrat în niște comitete de stat, Mitropan Pisecaru a fost șef de catedră de matematică de secretă, Mitropan Ceban a fost ceea ce a fost Mitropan Ceban. Eu i-am primit la Moscova, eram atunci aspirant. Le-am arătat Moscova, am avizat ceva, am discutat cu zi și Mitropan Ceban mi-a făcut o impresie de om care mintea duce la cercetarea științei. Și am fost mirat când academicul Paus Alexandru m-a luat și pe mine împreună să facem convorbirile cu deci. Toți trei au fost convins. Mitropan Ceban, cum s-a mai menționat, l-a mers la ușterea din Dacos. Și eu i-am explicat, i-am spus lui Parsedeș că vei duc sub și examenul la topologie, mi-am pus nota 5. Și asta 5 era superioară. Și el mi-a spus așa, că dacă eu spun că el are capacități de lucrător științific, că îl luăm, pentru că nu se îndreptează, nu se îndreptează, zicem. Și el a spus, doi am spus că s-au dus într-o parte, într-o parte ceva, am intrat în seminarul lui Paul Sergei și Alexandru. Și a devenit unul dintre cei mai buni studenți. Eu nu știu alte cazuri când un student, în decursul învățământului în universitate, are, eu nu știu cât e, dar nu ne-am numărat, dar vreo 4-5 lucrări în doclad Academiei Nauca. În doclad Academiei Nauca, greu reușeau profesorii studenți. Pentru ele trebuia să fie foarte bine recomandat și trebuia scos. Acolo s-a publicat scurt, rezumat. El avea câteva astfel de lucrări. Și a fost unul dintre cei mai buni speranțe acolo. E mult că v-am să vezi acum, că era la întrebare și întrebare s-o întrebare. Nu fac anul să vezi. Eu aș trebui să, pe lângă Osmătescu, care îl trebuie să fac, să menționez și pe Ion Manchevici, care a fost și vicepreședinte al Academiei noastre, letere domnul ministru Comisariu, Făclia, după masă, cred că o să-l primească. Aici, cu domnul mai că să nu mă
Când o scrie, nu o scrie. Dar am scris, vreau că inițiativa mea a fost scrisă despre învățeles. Cred că a fost primul multinațional pentru care a ajutat pe multă lume și Microfinanțe Bank, care o iei pe bani de acum din zilele noastre și nu este. Dar el a făcut. Între dânsii, eu am văzut o asemănare. Mamele erau cam tăcuți, negrăgeoși. Discutau la seminare și ajutau pe fiecare. Pe fiecare ajută. Și la seminar, și după seminar, și așa mai departe. Eu vreau să spun un nume, în Tiraspol, acolo nu am avut. Am avut trei absolvenți ai Universității din Iași. Bușcov, Pavel, Bușcov, Dumnealoscăra și Kozlovski. Kozlovski a fost acela care a dus lecțiile practice în grupă unde a văzut ceva. Osmătescu nu i-a fost pe el. Nu i-a ferească. El a fost recomandat. Osmătescu, el era foarte drăzneț, a spus un caracter bucureștean, îndrăzneț. Universitatea din Moscova se primeau, de fapt, studenți care treceau acolo, toți de la universitate. De la Institut Pedagogic, se treceau la Institut Pedagogic. Dar eu o smătesc că s-a dus la Iute, la Ministrul Pedagogic. Și l-a convins. Zice, noi singuri putem pregăti metodici. Dar nu trebuie matematicieni care și vreți să pună pe viști noștri matematici. Și iată acești trei au fost voastră de la universitate. Învățătorul lui, adică profesor, lui Mitropatie Bănânia, a fost Kozlovski. Constantin Ivanovich Kozlovski, care a terminat Universitatea din Iași, unul dintre cei mai buni studenți. Îmi spuneau că e comparat la Bănânia, la Domnul Cranu, Bușcov și Dumnealoscăra. Îmi spuneau că și Kozlovski. Kozlovski a avut o soartă foarte grea, legat de război, el a fost luat în armata sovietică, în 40 și la început armata sovietică era numai fugia și de fapt invadierea fugea pe jos. Dacă nemții erau cu motociclete, pe rușii mergeau pe jos. Și mulți rămâneau de la front. Oboseau, dormeau, dar nu mi-a fost două cazuri ce eu să spun. Mocam de cam la facultate de Facultate de Economie la noi. Tot așa v-au adormit și au adormit captura zidenia asta. Kozlovski singurul a adormit. Și tot așa când s-a trezit, întreabă de unde e frontul. Dar omul mi-a spus că 20 km acum spre este. Și atunci s-a întors înapoi. S-a dus la Iași. Și a lucrat la Universitatea din Iași. Fără un lucru, sunt o problemă la Paris, eu nu ne trebuie la Chișinău. Și aceștia s-au găsit niște patrimoni care dau. Am cuvintea zărată în Chișinău 7. Fratele lui care s-a dus tot în armata a fost fizician, nu s-a luat. Acela a luptat și încolo și înapoi, și a luptat acasă, nereu, nimic. Și el era rectorul institutului, dar bine s-a luat acolo, până la sfârșit. Dar el l-a apreciat pe Mitropan și a spus lui Smătescu să-l includ pe Mitropan să transmit studenții scola noastră. Că studenții lui Smătescu erau ceilalți doi. Mitropan Ceban a fost un om care a meritat respirarea cei copii care s-au vorbit aici. Eu mă alăturat și copii. Eu am avut vreo zic ocazie ca să lucrez cu dânsul. Iată, ne-am numit coordonator de aceste cărți despre dezvoltarea matematică și matematică de lucrător. Noi vorbeam de acum că îți facem ediția a doua, deci nu știu dacă o să mai fac ceva, dar o să găsesc niște tovarășe bună, poate și-mi place că de acum eu am făcut un sport gaz din 2006,
de atunci până acum s-au schimbat lucrurile. S-au făcut lucrări la noi, sunt vieții și spun. Chiar și conferința noastră de astăzi și în general această conferință, care eu vreau, vă spun într-un cuvânt spus, mulțumesc colegilor din România, care ne-a făcut. Doamna Alerina a făcut conferința asta nu într-un oraș, nu în București, dar diferite orașe de România, inclusiv am uitat și noi. De fapt, asta a fost, mi se pare, un prim act să ia Domnul Spine, cum s-a vorbit, de unire a pasarabilei, ce nu se neată matematicii în sfârșit. Aici avem matematicii din București, aici avem matematicii din România, sunt și din alte țări și din Europa. Și sigur că o contribuie foarte mult la ridicarea studierii matematicii în Moldova. Acest lucru e important și noi dorim ca să mai facem succes în aceste diverse. Astăzi, în două, și astăzi să spun, astăzi după masă, adică este fiecare patrulie, dintre dumneavoastră, spunească pe crie. Aici am scris despre Mitropan și Ivan și am rămas aici. Iată, Mitropan și Ivan și am rămas aici. Eu nu sunt putin că nu aici. Este primul matematician la noi. Mitropan și Ivan este cel care a împlinit noastre, care a făcut. Și într-o mare măsură vreau să au contribuit mult la dezvoltarea matematicii în Republica Moldova și altă.